v-am invitat astăzi ca să vă comunicăm poziția Partidului Social-Democrat European în legătură cu referendumul constituțional care va avea loc în data de 20 octombrie, odată cu alegerile prezidențiale. După cum bine știți, Partidul Social-Democrat European s-a înregistrat în campania electorală pentru referendumul privind integrarea europeană și este deja implicat în acțiuni de informare și mobilizare a cetățenilor. Am stabilit împreună cu colegii din biroul politic al PSD-E strategia de campanie, dar și mesajul pe care echipa noastră îl va transmite cetățenilor. Așa cum am accentuat de nenumărate ori, formațiunea pe care o reprezint se pronunță clar și categoric în favoarea opțiunii da și îndeamnă toți cetățenii Republicii Moldova ca să susțină acest plebiscit. Există mai multe argumente care ne determină să insistăm asupra acestei decizii, chiar dacă puterea actuală încearcă să politizeze în exces referendumul și să-l folosească în interesul său electoral. Inclusiv din această cauză este necesar ca lumea să fie informată cât mai mult și cât mai obiectiv despre importanța acestei decizii. De asemenea, este extrem de important să găsim un larg consens național, astfel încât să nu admitem în niciun caz ca Republica Moldova să devieze de la cursul european. Iată de ce Partidul Social-Democrat European va da în continuare dovadă de maturitate și responsabilitate și va face abstracție de la ambițiile unora și interesele politice de moment pentru a evita pe cât posibil aceste riscuri. Primul și cel mai important argument la care vreau să mă opresc acum este cel de ordin securitar. Din păcate ne aflăm astăzi în epicentrul unor turbulențe geopolitice majore, provocate de invazia rusă în Ucraina, iar asta a redus la maximum opțiunile pentru Republica Moldova. Astăzi avem de ales între două direcții, între est și vest. Una duce spre Bruxelles, alta spre Moscova. Alte căi pe care să mergem nu avem, indiferent ce spun unii politicieni care încearcă să obțină voturi. Iar noi trebuie să înțelegem că asigurarea securității este cea mai mare și grea provocare, iar singurul loc în care ne putem securiza astăzi este Uniunea Europeană. În afara acestei familii de unul singur, statul nostru este extrem de vulnerabil. Să mergi în sens invers astăzi este sinucigaș, pentru că Rusia a devenit, din păcate, o mare amenințare, nu numai pentru noi, cât și pentru toți vecinii săi. Iar lecția ucraineană confirmă asta fără drept de apel. Așadar, vreau ca cetățenii moldoveni să înțeleagă un lucru foarte important. Dacă ne oprim acum sau mai rău schimbăm vectorul de dezvoltare, Republica Moldova riscă să se împotmolească în haos și incertitudine și chiar să dispară de pe hartă. În astfel de condiții, șansele noastre de dezvoltare și revenire pe făgașul normalității devin practic imposibile. Dacă nu avem ca acest lucru să se întâmple sau dacă nu dorim ca acest lucru să se întâmple, iar noi, Partidul Social-Democrat European, suntem hotărâți în această privință, trebuie să mergem pe 20 octombrie la referendum și să spunem da pentru integrarea în Uniunea Europeană. Aceasta este, după cum spuneam, cel mai important argument de care ar trebui să țină cont fiecare cetățean, indiferent de simpatiile sale politice. Există însă multe argumente în favoarea integrării în Uniunea Europeană, la care vom reveni însă pe parcursul acestei
campanii electorale. Vă mulțumesc. Dacă sunt ceva întrebări, vă rugăm să ne adresați. Dacă nu, atunci vă mulțumim mult pentru prezență și vă dorim o zi frumoasă în continuare.